Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Vreau să văd ce se întâmplă în viața ta în următoarele 24 de ore, din momentul în care vezi această citire. Să vedem, din punct de vedere personal, profesional, financiar, dar și surpriza pentru sufletul tău. Hai să vedem numărul 30, ia să vedem. Bun, a ieșit prima carte cu numărul 15, ok, este o arcană majoră. Valetul de cupe, îndrăgostiții, 4 de monede, e o persoană aici puțin posesivă, da, într-o relație, într-o situație. Cineva are de luat o hotărâre, doar că, nu știu, e ca și cum nu vrea să renunțe la ceva stabil, nu vrea să renunțe la o casă, la o familie, la un loc de muncă. Poate discutăm și despre o persoană mai posesivă din fire, da? Mai văd o legătură cu zodia Gemeni pentru unii dintre voi, dar și o conexiune foarte puternică cu o persoană mai tânără. Poate chiar pentru unii dintre voi este vorba despre o veste bună care apare. Pentru tine avem arcana majoră Diavolul, o legătură cu zodia Capricorn, dar este și un moment în care ți se apasă niște butoane. Este un moment în care probabil unii sunteți aici fie într-o situație toxică, într-o relație toxică, se accentuează această idee cum că este cineva căruia îi place foarte mult să dețină controlul. Poate să fie energia ta sau energia altei persoane. Apoi avem 9 de cupe, deci pentru tine aici se pare că urmează o bucurie foarte mare. 9 de cupe înseamnă împlinire, liniște. Și dacă aștepți un răspuns din punct de vedere personal, să știi că acesta este pozitiv. Să vedem despre ce vorbește această arcană majoră cu numărul 15. Cavalerul de cupe, deci există o atracție foarte mare aici din punct de vedere emoțional sau există o relație puțin toxică. Da? Îți dorești foarte mult o poveste de iubire sau îți dorești foarte mult persoana de lângă tine. Da? Asul de cupe, uite, o veste bună, o veste bună, o veste de pace, de liniște, o dovadă aici pe care cineva o oferă. Avem aici puterea, da? Puterea, o legătură cu zodia Leu. Poate să fie aici o întâlnire pasională pentru unii dintre voi sau din punct de vedere personal, poate urmează un moment de petrecere, un moment în care te simți bine, te relaxezi. E ca un fel de provocare pe care reușești să o depășești. Da? Și aici avem faetonul, o legătură cu zodia Rac. Dar și cineva care face un drum către tine sau niște vești bune care apar de undeva de la drum. De la drum. E cineva care se luptă aici pentru tine, pentru ceva anume. Profesional. Avem Marea Preoteasă. Deci aici fie sunt niște lucruri ascunse pentru tine din punct de vedere financiar, fie pentru unii dintre voi este un moment în care nu mai înțelegeți nimic din ce se întâmplă. E ca și cum ești foarte discret la muncă, nu prea le spui colegilor ce faci acasă, nu prea comunici în general despre tine, despre planurile tale, despre ceea ce urmează să faci. Apoi avem 4 de bâte. Aici să știi că urmează o bucurie mare la muncă sau poate o atmosferă bună care este împreună cu colegii tăi. E ca un eveniment aici care are loc, e ca o bucurie mare. Văd aici o persoană, poate să fie cineva născut în zodie de foc, leu, berbec, săgetător, cineva care are niște regrete, care e supărat în legătură cu o situație sau poate să fie vorba despre un regret pe care l-ai tu în legătură cu o persoană și cineva care a făcut ceva mai puțin plăcut.
Uite, aici urmează o eliberare, deci e ca și cum se finalizează un proiect, se finalizează o perioadă ciudată. Da? Ai un eveniment mare prin care se sărbătorește acest final, această eliberare. Și are legătură cu o hotărâre sau poate are legătură cu o nedreptate care se închide. Pentru că văd aici pe cineva puțin frustrat care face nedreptăți. Hai să vedem surpriza. În final avem lumea pentru tine. Surpriza este un sfârșit karmic, o eliberare. Surpriza este că tu te vei simți bine în lumea ta, te vei simți bine acolo unde ești. Valetul de spade, deci... Surpriza este că vei stârni foarte multă curiozitate din partea cuiva, din partea oamenilor din jurul tău. Pentru unii chiar discutăm despre o surpriză legată de zona străinătății sau o surpriză legată de o călătorie îndepărtată, ceva ce se închide. Hai să vedem noi lumea aici despre ce vorbește. 6 de bâte, deci surpriza este o victorie pentru tine. O bucurie foarte mare pe care tu o ai. Da. Este o bucurie, o decizie, da? Doar că e ca și cum e bucuria asta, e reușita asta, dar fie nu ai chef să te bucuri, fie n-ai o stare de spirit bună, fie se întâmplă prea târziu și atunci da, dacă nu s-a întâmplat când ai vrut tu sau când ai avut nevoie, acum degeaba, da, se petrece. Poate are legătură cu victorie, în legătură cu o persoană care e mai îmbufnată, e mai ciudată. Cineva care vrea să negocieze avem aici. O reacție ciudată a unei persoane, da? Poate să fie ceva legat de o situație duală, deci cineva care se învârte cumva între două situații, două relații. Cavalerul de monede. Deci surpriza poate avea legătură cu un coleg de la muncă sau surpriza poate avea legătură cu cineva care vine și ți aduce în dar ceva anume. Dar este o situație care se stabilizează și o situație care pe tine personal te ajută foarte, foarte mult. Da? Uite, turnul. Deci aici e momentul adevărului, cum s-ar spune. Deci poate să fie și o discuție mai aprinsă aici cu sfârșitul ăsta, dar este și momentul adevărului, eu așa simt. Așa simt pentru cei mai mulți dintre voi. Și e undeva la o zi sfântă, la o zi mare, ceva aici se petrece. Da, hai să vedem și acest oracol ce zice. Uite, este o persoană aici, din nou, uite, geloasă, puțin invidioasă, cineva care luptă, cineva care vrea să-și mențină poziția. Și aici avem încet, protecție, loialitate, determinare, libertate și acțiune. E clar aici că cineva va acționa și se va elibera dintr-o situație. Cineva va dori pace, liniște. Hai să vedem. Tarotul meu ce zice, ce cu surpriza asta aici. Surpriza e de la o persoană vicleană, să știi, și are legătură cu o problemă, da? Cu o problemă pe care persoana asta o are. Nu poate să fie o problemă de sănătate, da? Te intrigi între femei și o casă străină, deci poate să fie și un moment de discuție așa în contradictoriu cu cineva anume. E ceva legat de o femeie în vârstă, o femeie matură.
Deci într-un conflict, într-o situație ciudată, tu aici primești o veste onorabilă. Da? Pentru unii poate avea legătură și cu dragostea, că avem bani mulți, dragoste sinceră, te dorește cineva, un noroc. Deci e ca și cum deodată se deblochează tot, da, pentru tine aici. Doar că, repet, are legătură și cu un adevăr pe care îl vei afla. Un adevăr care poate să fie liniștitor, dar poate să fie și dureros. Îngerii romantici zic așa: separare, a venit timpul să te separi sau cineva din jurul tău se poate separa, se poate despărți, se poate finaliza un contract, un demers. Să faci efort, iubirea presupune să faci efort, doar că în unele cazuri efortul ăsta, nu știu cum să zic eu, că nu prea mai există atracție, nu prea mai există chimie și atunci e dificil de continuat în situația asta. Da? Numărul 1. Uite, cineva trebuie să se elibereze aici. Deci, pentru unii poate să fie o eliberare legată de carieră, legată de bani, reușești să plătești ceva, reușești să rezolvi o problemă. Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu drag, îți mulțumesc că mi-ai stat alături până la final și nu uita că dacă dorești și o analiză pentru sufletul tău, te invit cu drag pe aplicația Cristina Zurba, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Te invit cu mare, mare drag acolo și ce să zic, să ne revedem cu bine și data viitoare. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.